Salutare și bine v-am găsit la un nou material. Astăzi vreau să vă învăț o chestie foarte interesantă, cum să faceți ceapă și usturoi verde mult mai repede. Dar mai întâi de toate nu uitați să lăsați acolo un like. Pe mine mă ajută foarte mult în creșterea comunității și pe această cale vă mulțumesc foarte mult. Am aici o căpățână de usturoi, se vede. Haideți să vedem ce îi facem. O să-i tai mustățile astea. Așa. Am filmat din casă pentru că afară plouă și mă auzeam foarte, foarte urât de la ploaie. Și acum, uitați, îi tai și vârfurile. Deci, uitați, am curățat un pic aici la codiță și am tăiat vârfurile. Acum ce voi face? Am aici două sticluțe cu apă. Vedeți? Este plină. Și pur și simplu îl voi pune să stea cu această codiță în apă. Voi filma acest material în decurs de mai multe zile, în jur de o săptămână, și vom vedea evoluția la usturoi. Și acum să fac și ceapă. Trebuie tot la fel. Tăiem codița aici. Așa. Și o voi curăța puțin și la partea opusă. Mai am o sticluță, asta e un pic mai înaltă. Uitați. Am pus și ceapa. Momentan experimentul fac pe acestea două. Eu am folosit, când am vrut să fac mai mult, am folosit cartoane de ouă. Sau, bine, acesta este doar de 10 ouă, dar puteți folosi carton de 30 de ouă. Și ca să nu curgă apa, deci, spre exemplu, ia uitați, iau ceapa și o punem aici deasupra în cartonul de ouă. Se vede? Dar ca să pot să pun apă în cartonul de ouă, eu foloseam așa, o folie dintre asta de împachetat, din aceea subțire. Puneam peste tot, urmă puneam apă și puteam să pun ceapă sau usturoi deasupra. În felul acesta ele încolțesc foarte repede. Deci acest material cred că am să-l filmez undeva în jur de o săptămână și o să vedeți evoluția usturoiului și a cepei. Cam atât pentru ziua de astăzi. Ne vedem și mâine. Bine, eu voi filma și mâine și pe urmă leg materiale ca să vedeți și dumneavoastră cât de repede încolțește și va crește mult mai mare. Este ziua 2 și haideți să vedem cum au evoluat usturoiul și ceapa pentru a face ceapă verde și usturoi mult mai repede. Eu am pus în aceste sticluțe ca să puteți observa în timp, adică evoluția, dar cum v-am spus, pentru a face mult mai multe, puteți face într-un carton de ouă de 30 și mai multe, puneți folie de ambalaj și puneți apă. Iar ceapa și usturoi o să puneți deasupra pe cartonul de ouă. Ia uitați la usturoi, deja a prins mustăți și după doar o zi deja i-a dat colții. Uitați. Și mustățile sunt destul de măricele crescute. De aici trebuie să mai adaug puțină apă, văd că s-a mai dus din apă. Ceapa este un pic mai firavă. Uitați, are doar așa
Una, două, trei, câteva, 4-5 mustăți. Încă nu i-a dat colțul deasupra. Dar acest material îl voi filma pe parcursul a o săptămână și o să vedeți rezultatele la sfârșit. Astăzi este luni, eu le-am pus de duminică, de ieri, și lunea viitoare o să revin cu un alt video, dar voi posta acest video astăzi pentru a vedea că într-adevăr această perioadă de filmare a fost pe parcursul unei săptămâni întregi. Duminică sau luni sigur voi posta și rezultatul ca să vedeți cum vor evolua. Ia uitați, ziua 3, cât a crescut usturoiul. Ceapa nu știu ce e cu ea, de nu prea îi merge chiar foarte bine. Are și rădăcina puțin mai firavă, dar la usturoi, după cum se observă, i-a dat mustățile bine de tot. Apa s-a schimbat puțin la culoare, dar acum va trebui să schimbăm apa și le voi pune apă curată. Cam atât am avut pentru ziua 3. O să filmăm și mâine, să vedem evoluția. A 4-a zi. Ne uitați și la ceapă să poate observa că deja a format și ea rădăcină, dar cu toate astea îi dă mai greu acel mugurel. Usturoiul a crescut deja, ia uitați ce rădăcină frumoasă. Afară încă plouă. Da. Uitați și a 5-a zi. Tot nu-mi place de ceapa asta, nu știu ce are. A prins rădăcini, dar uitați rădăcinile. Le-am schimbat și apa. Am pus apă curată. Ziua 6. Ia uitați ce rădăcini puternice au făcut. Și ceapa mai slăbuți puțin. Astăzi este sâmbătă, iar mâine duminică o să îi plantez. O să-i punem în pământ. Salutare, este ziua 7, este duminică. Probabil acest vlog va fi postat luni. Vreau să vă arăt evoluția. Ia uitați, usturoiul s-a dezvoltat destul de frumos. Ceapa mai puțin, dar cât de cât, tot dacă are rădăcină prinsă acum, să sperăm că va merge mai bine în pământ. Și am să le plantez aici, printre ridichii. Nu au germinat toate, și așa că le voi pune, uite, chiar aici. Ceapa, ia uitați. O voi pune prima aici, că este singura ceapă. Iar la usturoi, uitați și pe el, vom desface fiecare cățel în parte de usturoi. Ia uitați. Uitați ce rădăcină are fiecare cățel în parte și a prins rădăcina lui.
Asta. Să arunc mai puțin. Hai să-i desfac aici jos. Ia uitați. Ce frumos. Prinse. S-a dezvoltat foarte bine usturoiul. Da. Comparație Și cu acum, ceapa. pus în pământ, va pleca mult mai repede. Da. Va crește mult mai repede. Pe când dacă îl puneați direct în pământ, într-o săptămână eu vă spun că nu avea dezvoltarea care o are acum pus așa în apă. Ia, ce rădăcini are. Wow. Și acum o să punem așa. La ceapă să trag un pic mai mult pământ. Urmează să îi udăm acum și cam asta este. Probabil o să mai filmăm pe parcurs și altă dată să vedeți evoluția lor. Dar cu siguranță vă dați seama că ei vor crește mult mai rapid decât plantarea normală. Bun, cam asta a fost experimentul. Vă mulțumesc frumos pentru vizionare și vă urez o zi bună. La revedere! La revedere!